Stai. Acum pe final mi-am adus aminte că dacă o să-ți iei frito misto aici în Italia, cu siguranță nu o să fie ca cel al lui Pescobar, o să fie total diferit. Deci niciun kilometru de autostradă nu o să-l găsiți gratis. Mai exact, o să aveți prețul de... Iar din ce știu eu, pentru Roma există un bilet care costă 7 euro, îl luați de la toate stațiile de metro. Roma, Firenze, Veneția, Milano și, în ultimul rând, Napoli. Vreau să vă spun că restaurantele între orele 15 și orele 19, 99% din ele sunt închise. Salutare, dragilor, și bine ați venit la un nou video pe canalul de YouTube Români în Italia. După cum se vede, a venit vara. Asta vă exprimă și vestimentația mea, pantalon scurt și mânecă scurtă. Așa că de data asta m-am gândit să fac un video, că tot se apropie vacanțele. Suntem în luna mai, mai exact astăzi 12 mai, când filmez eu acest video. Și știu că mulți dintre voi vă pregătiți pentru vacanțe, diferite destinații prin Europa, dar pentru cei care vreți să alegeți Italia, astăzi am pentru voi 10 lucruri pe care ar trebui să vi le luați cu voi în bagajul de informații, ca să zic așa, dacă plănuiți să vă faceți o vacanță, un weekend, o săptămână în Italia sau mai știu eu, poate mai mult, 2 săptămâni sau chiar o lună de zile, cei ce vă permiteți. Așa că m-am gândit să vă dau câteva informații legate despre Italia, care zic eu că vă pot fi de ajutor și foarte interesante pe parcursul vacanței dumneavoastră, care o să petreceți, sper eu, pe teritoriul Italiei. Dar pentru a începe această enumerare a celor 10 lucruri pe care trebuie să le știți când veniți în Italia, am nevoie de ajutorul vostru. Abonați-vă la canal, puneți un like la acest video pentru a vedea cât mai mulți oameni acest video și a găsi aceste informații. Mulțumesc! Aceste informații, să știți că este și pentru cei care vin cu mașina din țara, aleg să vină cu mașina proprie și personală, dar și pentru cei care vin cu avionul și doresc să închirieze o mașină pe teritoriul Italiei pe timpul vacanței cât stau aici. Să începem. Punctul 1. Vreau să știți că în Italia toate autostrăzile sunt cu plată. Nu o să găsiți niciun kilometru de autostradă, după cum vedeți aici în spatele meu este și un autogrill. Deci niciun kilometru de autostradă nu o să-l găsiți gratis. Mai exact, o să aveți prețul de 8 cenți pe kilometrul parcurs de autostradă pe teritoriul Italiei. Adică să facem un mic calcul, 500 de kilometri, ori 8 cenți, vine undeva la 40 de euro, plus minus, poate greșesc eu câteva centezime, să zicem așa. Dar în general, cam aceasta este suma de 8 cenți pe kilometru de autostradă parcurs în Italia. Când te apropii de casa de plată, trebuie să te îndrepți către linia unde scrie biglietto, ca să poți să-ți iei bilet. Adică ceva de genul, te dai aproape, ți iei tichetul, îl tragi, ți se deschide bariera și pleci mai departe. Și când vă apropiați de casa de plată spre ieșirea de pe autostradă în direcția care vreți să mergeți, vă încadrați din nou pe linia unde aveți aceste bilete, unde se vede, unde scrie biglietto. Uite, de exemplu aici. Vă apropiați. Aici ori este o persoană, ori dacă nu băgați biletul, băgați banii, dar deocamdată aici este o persoană și vă ia bani. Punctul 2. Pentru a putea să circuli cu mașina pe autostrăzile din Italia despre care am vorbit la punctul 1, ai nevoie și de combustibil, bineînțeles. Am ales o benzinărie după strada statală, după națională, ca să nu facem clipul în autostradă, pentru că acolo diferă prețurile și ar fi mult mai mari și v-ați face o idee mult mai, nu știu, greșită, ca să spun așa. Deci, prețul combustibilului în luna mai, ziua 12, este de, vine mai aproape Izabela. Aici diferă pompele, de exemplu, dacă vreți să vă băgați singuri, mă scuzați că se mai aud și mașinile, singur motorin, adică self-service, să vă alimentați singuri, are prețul de 1,75 euro, chiar 76 de cenți pe litrul de diesel, benzina 1,91, iar în partea dreaptă avem pompele care
este angajatul benzinăriei și vă alimentează cu benzină. Bineînțeles că pentru asta diferă prețul, va fi 1 euro, să mă depărtez că nu-l văd sau este stins. Se pare că aici este stins, că pentru că nu sunt, benzinăria este închisă, angajații nu sunt, dar de obicei de la 1,76 euro aici o să plătiți aproape de 2 euro, 1,95 euro, 2 euro, că vă pune cineva benzină. Deci mare atenție, pompele Servito unde scrie o să vă alimenteze angajatul benzinăriei, așa vedeți la ce pompă vă încadrați, dar în special mergeți la pompele unde scrie self, adică self-service, vă alimentați singuri, după care duminica, în general de la ora 12 după amiaza, benzinăriile sunt închise, dar au un aparat ca un bancomat unde băgați bani și puteți să alimentați singuri. Punctul 3, pentru cei care veniți cu avionul, să spunem, în Italia sau cu autocarul și doriți să vă închiriați o mașină aici pe teritoriul Italiei, ar fi indicat să vă faceți o rezervare pentru o mașină dinainte online din România, pentru că aici când o să veniți, cu siguranță o să găsiți prețuri mult mai mari decât ce găsiți pe internet. Și ce e și mai important, în afara de rezervării mașinii online, ar fi în momentul când preluați mașina de la firma de închirieri, să faceți poze bine de jur împrejurul mașinii, chiar și o filmare, că în caz de incidente sau alea, să aveți dovada exact cum ați luat voi mașina, că se poate să dumneavoastră să o atingeți sau să zgâriați o aripă în trafic, iar pe alte părți să aibă îndoituri de uși sau cine știe ce mai are mașina și dumneavoastră nu ați văzut la momentul când ați închiriat, când ați luat mașina, când ați preluat mașina. Așa, cel mai bine aveți o dovadă, poze sau filmare. Iată, ne ajuns și la punctul 4, de la transportul cu mașina personală sau mașină închiriată. Trecem la transportul în comun pentru toți, pentru cei care vin cu avionul sau autocarul și nu doresc să închirieze o mașină aici pe teritoriul Italiei să se deplaseze și aleg transportul în comun, mai exact trenul. Suntem în gara care aparține de orașul nostru aici. Să știți că Italia este foarte bine pusă la punct din punct de vedere transport feroviar. De la orașele mari au ramificații către orașele mici, către sate, comune și așa mai departe. Pe cât este de bine pusă la punct, să știți că pe atât de mult costă și trenul, nu e chiar așa ieftin. Am făcut eu un calcul așa plus minus, undeva la 100 de kilometri, să zicem, de distanță parcursă cu trenul, undeva la 9 euro ar fi costul biletului. Dar pentru cei care vin fără mașină este o oportunitate de a se deplasa din orașele mari între orașe cu trenul, ca să zicem așa. Punctul 5 și suntem și la jumătatea videoului, jumătatea punctelor. Este vorba despre timp. Nu uitați să vă luați mai mult timp la voi decât v-ați propus. Ca exemplu să vă dau, dacă vreți să vizitați orașul Roma, luați-vă în calcul că 3 zile nu vă ajung. Ca să-l vizitați în deamănunt și să vizitați tot, vă trebuie undeva la 4-5 zile, chiar o săptămână, ca să puteți să vizitați orașul Roma în totalitate. Așa că, în general, luați-vă cel puțin o zi de marjă de eroare pentru fiecare oraș sau pentru toată vacanța, în loc de 3 zile, luați-vă o săptămână lejeră ca să puteți vizita în liniște tot ce este de văzut frumos în această Italie. Punctul 6. De la tren am trecut mai exact la metrou, un alt transport în comun în Italia. Să știți că metroul în Italia o să-l găsiți în 7 orașe mari din Italia, mai exact Roma, Milano, Genova, Napoli, Brescia și Catania. Nu știu dacă le-am enumerat pe toate, dar în total să știți că 7 orașe mari din Italia au metrou. Așa că aveți cu ce să circulați în marile metropolitane, ca să zicem așa, din Italia. Modul de plată este mult mai simplu aici decât în România. Nu știu, poate în acest moment și în România s-a schimbat modul de plată, dar la intrare, când treci la bariere, pui cartea de credit sau bancomatul, la ieșire din nou pui cartea de credit și ei îți retrag suma de bani exact cât ai parcurs cu metrou, cât este biletul, ceva de genul. Iar din ce știu eu, pentru Roma există un bilet care costă 7 euro, îl luați de la toate stațiile de metrou sau de autobuz, de tramvai, 7 euro pentru 24 de ore de persoană și aveți curse nelimitate, da? Ori cu metrou, ori cu tramvaiul, ori cu autobuzul, astea pe teritoriul
Rome. Eu zic că este cel mai convenabil bilet pentru 24 de ore, 7 euro. 7. Cu toate că Italia este capitala modei mondiale, după cum se știe, nu trebuie să aveți mare frică pentru vestimentație. Puteți să vă îmbrăcați și asortați și neasortați, pantalonii de cine știe ce culoare, cămașa de o altă culoare, pentru că aici nu o să vă observe nimeni că nu sunteți în contrast cu soțul sau cu strada sau cu ceva de genul. Nu se dă atât de mare atenție, cu toate că Italia este capitala modei mondial. Iată, ne ajung și la punctul 8, unde avem top 5 orașe cele mai vizitate din Italia și haideți să le enumerăm. Și avem Roma, Firenze, Veneția, Milano și, în ultimul rând, Napoli. Punctul 9, ne apropiem ușor de final. Vreau să vă spun că restaurantele între orele 15 și orele 19, 99% din ele sunt închise, pentru că după amiaza italienii se odihnesc, nu prea au timp de restaurant. Așa că mâncați la prânz, începând cu orele 12, 13, 15, după care începând cu ora 7 seara, orele 19, până seara la 10-12 noaptea sunt deschise. Un alt aspect privind restaurantele, să știți că în afara prețului preparatelor care le consumați, mai aveți coperto, adică masa, că stați la masă și fața de masă și servirea vă adaugă la final. De exemplu, sunt restaurante care vă ia 2 euro, 3 euro de persoană. Un alt aspect ar fi că șpaga la ospătar, ca să zicem așa, ce se numește mancea, nu este obligatorie, adică nu trebuie să vă simțiți stânjeniți sau să vă simțiți prost că ați plecat de la masa restaurantului și nu ați dat un ciubuc ospătarului. Dacă vreți să o dați, este binevenită, dacă nu se uită nimeni urât la voi și nu vă simțiți stânjeniți de această situație. Și am ajuns și la punctul 10, ultimul din această serie. Este legat tot despre mâncare, mai exact despre cum să servești pizza la restaurant în Italia. De exemplu, ți aduce platoul cu pizza și de obicei italienii o mănâncă, o taie felii așa, triunghiuri, după care o ia cu mâna și o mănâncă elegant cu mâna. Pentru ei, când te vede că o tai bucățele mici cu cuțitul și furculița și mănânci așa elegant, pentru pizza nu prea este plăcut pentru ei. V-am spus, felii, triunghiuri și după aceea cu mâna frumușel. Și în acest moment vă arăt și cameramanul meu secret, care l-am ținut în ascuns până acum în tot acest video. Tada, este Izabela. Și vrem să vă mai sugerăm pe final să nu uitați de tiramisu, gelato și, în ultimul rând, cafeaua, care, după cum știți, aceste 3 lucruri sunt unele dintre simbolurile Italiei. Se pare că video-ul a ajuns și la final. Sper că ați găsit informații importante și prețioase. Bineînțeles, mă refer în special la oamenii care nu au avut legături sau nu au legături până acum cu Italia și pentru ei o să fie o nouă experiență, așa că, ce să zic, dacă găsiți informații care vă sunt de folos sau v-a plăcut acest video, abonați-vă la canal, puneți și voi un mare like ca să meargă videoul cât mai departe și până data viitoare, ca de obicei, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao! Stai! Acum pe final mi-am adus aminte că dacă o să-ți iei frito misto aici în Italia, cu siguranță nu o să fie ca cel al lui Pescobar, o să fie total diferit și la aspect și la gust. Așa că o să-ți fie greu la început până te obișnuiești, pentru că al lui Pescobar e un pic pane, al italianilor e frito misto.